Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Slatircoglu nu se aștepta să primească astfel de vești în mijlocul filmărilor. Totul mergea bine, atmosfera era relaxată și camerele au surprins fiecare gest cu intensitatea obișnuită a unei alte zile pe platou. Cu toate acestea, a fost nevoie doar de cineva care să-i înmâneze un plic sigilat care conținea raportul medical al lui Halil Ibrahim pentru ca lumea ei să se întoarcă cu susul în jos. O deschise cu mâinile tremurânde, inima bătându-i mai repede decât de obicei, de parcă corpul îi simțea gravitatea conținutului. Și în timp ce ochii ei scanau fiecare rând scris cu cerneală neagră, tăcerea o cuprinse complet. Raportul vorbea despre o recidivă. Halil Ibrahim, cu care Slatircoglu a împărtășit nu numai scene intense, ci și o conexiune personală profundă, se confrunta din nou cu complicații de sănătate. Îngustarea vaselor de sânge al inimii reapăruse mai puternică și mai agresivă. Acea boală, care deja pusese odată în pericol împrejurimile, a revenit cu o amenințare reînnoită. Slatircoglu a simțit că camera se învârte încet în jurul ei, în timp ce buzele ei murmurau numele lui într-o șoaptă întreruptă. Picioarele i s-au curbat și doar un ajutor din apropiere a reușit să o prindă la timp. Lacrimile curgeau cu un amestec de neputință și frică. Nu a fost doar teama de a pierde un coleg sau un prieten, era ceva mai intim, mai visceral. Slatircoglu îl văzuse pe Halil Ibrahim confruntându-se cu durerea cu un zâmbet, ascunzându-și disconfortul în spatele glumelor pe care toată lumea le sărbătorește fără să bănuiască adevărul. Mi-am amintit cum vorbea despre viitor, despre planurile pe care le mai avea, despre scenele pe care visa să le joace. Și acum, acel viitor părea să se întunece după niște cuvinte medicale reci și precise. A încercat să se calmeze, dar corpul lui nu a răspuns la fel de repede ca mintea. Angohia îi închise gâtul și răsuna în fiecare colț al pieptului. S-a închis în dressing, căutând un colț în care durerea să poată fi exprimată fără restricții. Acolo, ea a îmbrățișat o jachetă pe care Halil Ibrahim o lăsase în urmă cu câteva zile în urmă, încă impregnată cu parfumul lui slab și familiar. Parcă ar fi fost prezent, încercând să o mângâie cu tăcerea lui. Echipa de producție a observat absența lui și în curând au început șoaptele. Nimeni nu a îndrăznit să o întrerupă, respectând acel moment de doliu tăcut pe care doar ea părea să-l înțeleagă pe deplin. Au trecut minutele, poate ore, pe măsură ce ea retrăia fiecare scenă împărtășită, fiecare râs, fiecare privire înțelegătoare. Emoțiile îi se acumulau în piept, cerând să iasă, să fie eliberat. Plângea de parcă cu fiecare lacrimă ar putea smulge boala din trupul lui Halil Ibrahim. Ea și-a amintit de o conversație recentă cu el, când a menționat pe scurt că se simțea mai obosită decât de obicei. Slatircoglu, la fel ca toți ceilalți, a respins aceste cuvinte, crezând că este doar o epuizare normală. Acum am înțeles că poate era un semn, un avertisment subtil pe care nu au reușit să-l interpreteze la timp. Acel gând i-a sfâșiat sufletul. Ea s-a învinuit în tăcere că nu a insistat, că nu l-a obligat să facă un control mai aprofundat. Afară, producția se opri încet. Unii membri ai echipei s-au apropiat pentru a întreba despre ea, în timp ce alții i-au trimis mesaje lui Halil Ibrahim în care îi urează însănătoșire grabnică. Știrea a început să circule discret, încă fără confirmare oficială, dar cu forța unei îngrijorări veritabile. Legătura dintre Slatircoglu și Halil Ibrahim era bine cunoscută, iar toată lumea înțelegea că această situație o va afecta mai mult decât ar recunoaște ea însăși. Între timp, Slatircoglu a revizuit din nou și iar raportul medical, căutând între rânduri orice semn de speranță. Cuvintele erau clare. Tratament urgent, posibilitate de intervenție chirurgicală, observație intensivă.
totul suna prea clinic, prea impersonal. Nu se putea gândi decât la râsul lui, la felul în care arăta, la felul în care îi strânse mâna înaintea unei scene dificile. Aveam nevoie de el puternic, sănătos și prezent. Un val de amintiri a inundat mintea. Prima zi în care l-a întâlnit, salutul lui stângaci, glumele echipei și modul în care au creat încet un raport în afara camerei. Erau prieteni, da, dar și ceva mai mult pe care nu au îndrăznit niciodată să-l definească. Împărtășeau o intimitate care nu necesita cuvinte, o legătură care îi unește cu fiecare privire. Să te gândești la absența lui a fost ca și cum a imagina o scenă fără lumini, fără public, fără suflet. Nu era prima dată când Halil Ibrahim se confrunta cu o bătălie medicală, dar această recidivă părea diferită. Mai greu, mai nesigur. Și asta a făcut frica să pătrundă atât de adânc în sufletul lui Slatircoglu. Nu mi-l puteam imagina prostrat, limitat, oprit în mijlocul pasiunii sale. Era mișcare, era forță, era energie. Văzându-l slăbit era o idee pe care inima ei pur și simplu nu o putea procesa. În cele din urmă, după lungi minute de tăcere, s-a ridicat de pe podea adresingului cu ochii umflați și vocea încoruptă. Trebuia să-l văd, trebuia să fiu cu el. Nu ca actriță, nu ca colegă de muncă, ci ca cineva care pur și simplu nu a putut rămâne pe margine. Dragostea, deși nu a fost declarată, s-a simțit în fiecare gest. Și acum mai mult ca niciodată trebuia să-l anunț că nu va fi singur în această luptă. Cu un pas tremurător, dar hotărât, a părăsit vestiarul, ignorând privirile îngrijorate ale echipei. Fiecare pas era un act de curaj, o declarație tăcută a cât de mult însemna el pentru ea. Știam că drumul va fi dificil, că poate zilele următoare vor fi marcate de incertitudine. Dar știa și că legătura care îi unește era mai puternică decât orice boală. Și cu asta în inimă, ea a continuat să meargă spre el. Pascali.